bun și bine ați venit la un episod. În episodul de azi mă gândeam să nu jucăm un joc puțin mai diferit, se cheamă Raft. Este vorba despre acest își nume Simon, care a găsit aur, mă rog, am văzut mai multe persoane uitându-se, mă rog, și are o comoară și multe persoane încearcă să-i fure comoara și noi încercăm să o protejăm. Și pot să aleg jocuri mai bune, dar în acest moment măcar filmez, ok? Îți dau așa. Hai de aproape. Pentru că nu mă folosesc mâna stângă. Pare un pistol. Cum ar trebui să concurez în fața unui pistol? Pe aici. Headshot. Oh, nu. O să mă prindă el. Nu știu dacă ați auzit, a zis. I'll get you. Și pe ce m-a arătat? Să moară. E de aici piratul Joe. Da, îl numesc piratul Joe. Ai o problemă cu asta? Așa ziceam și eu. Ok, voi lua niște grenade, pentru că sunt foarte bune, cred. Adică sunt grenade. Ok, nu vreau să mă mai uit la ce... Da, nu vreau să... Auci? Ok, cred că doar voi este și celălalt auci. Cum de-i corect faptul că era un topor și că eu nu? Măcar l-am lovit pe tipul ăla, ok? Măcar l-am lovit pe tipul ăla. Am uitat că nu mai e un tip la mijloc. Stai, cum ne mai în viață? De vă uitați acolo jos, puteți vedea câtă viață are. Și tipul ăla efectiv nu mai are deloc. This is illegal. Toți care are un moment în care doar stă. Cu siguranță o să mor acum. Dar trebuie să mor? Nu. Mai stai puțin. Bum. Headshot. Și înapoi. Și este și un rechin. Știu că poți doar să dai mingea în rechin. Să dai... Știi la ce mă refer, ok? Sincer, nici măcar nu mă interesează cine vine. De ce sunt bodyguards? Bodyguards cui? Și de ce? Adică ei au un întreg pistol și nu? I don't think that's fair. Ok. Voi folosi ăsta. Fuck! Cum de-a ratat? Nu trebuie să ratez. Surrender. Ce ți-a făcut hipopotamul? Lasă hipopotamul în pace. Dați că și copilul zice doar headshot. Ce ți-a făcut hipopotamul? O granada. Foc! Explodează! Trebuie să folosesc granada atunci. O voi da cu putere puțin mai puțină. Cam atâta. De ce tot cade în apă? Cred că trebuie să iegem un spațiu în fața lui. Da, uite, ultima oară, oricum nu. Rămas să le folosesc. Ok, așa. Haide! Explodește. Bum. A explodat din prima oară. N-ați văzut nimic. A fost din prima. Am un cățel. Stai, și cățelul o să folosească un pistol. Stai, că se întoarce. Hai! Cum de-au ajuns ei să aibă un jet ski? Hei, aproape mi-ai lovit cățelul. Puștiule. Double. Stai, vreau să... Cum de-ai primit... Mă rog,
Surrender now! Ok, nu înțeleg de ce să ne predăm, adică efectiv... Oh! Cred că mai pot să mă lovesc o dată. Ok, tipul ăla nu mai e. Cum ar trebui să lovesc pe cel din jet ski? Hei, aproape mi-a lovit cățelul iar. Ai grijă. Dintr-un motiv acel balon puțin mai mare a costat mult prea mult decât ar fi trebuit. 1500 de dolari ca să fiu mai precis. Încearcă să mă... De ce încerci să mă lovești cățelul? Haide! Ok, eu găsesc că nu pot să îl lovesc. Ei. Ce ți-a făcut rechinul? Ok, voi da așa. Cum ar trebui? Ei! L-a lovit pe Superman în cap. Superman, zboară la el. Superman. Dude, cum ar trebui să-i lovesc? Cum ar trebui să îi lovesc, efectiv? Nu merge. Uite, dau și așa. Ok, poate l-am lovit pe tipul ăla, dar totuși, pe cel din jet ski din nou, cum ar trebui să lovesc? Ok, știi ceva? Haide! Măcar n-l lași pe tipul din spate. Mi-a plăcut lovitura aceea. Ce ți-a făcut cățelul? Voi avea răzbunare pentru cățel. Stai. Bebelușul ăsta știe să facă flos înainte ca flos să se inventat. Ok, mai rămas doar tipul enervant de pe jet ski. Ce ți-am greșit? Nu, știi ceva? O să am răzbun... Wow, de câte ori va lovi? Doar de 3 ori. Adică nu doar... Nu-mi place că a lovit pe rechin, dar... În sens că voi avea răzbunare pentru cățel, ok? Îmi place că doar scrie pe jet ski. Nimeni nu o să-și dea seama că ăla e un jet ski. Cum? Am dat exact la fel. Nu, tipul din față. Da, tipul din față. Vom reuși. Împreună. Puțin mai așa. Da, de aproape. Haide, tipul Superman. Poți să o faci. Haide. Am o mare vagă impresie că nu o să pot să câștig. Te rog, nu. Ok, s-a dus cu tipul bebe milionar. Puștiu bebe milionar, nu. Puțin mai sus, cred. Puștiu bebe milionar, nu, te voi răzbuna. Și pe tine și pe cățel. Ok. Am ajuns în sfârșit la ultimul tip. Haide! Yay! Ok, o să-mi răspund cățelul. Vreau să văd dacă cățelul va... O să plătești pentru ce ai făcut lui mini bebe milionar. Dacă mai zic așa, mini bebe milionar. Ce fel de vecin aveți? Mini bebe milionar.
Nimeni nu rănește pe mini bebe milionar și scapă fără să fie lovit cu o minge de tenis. Cum ar trebui să bați pe... Ei! Voi reuși într-o zi. Păi dacă dau așa... Da, cred că ar merge. Cred că ar putea să meargă. Dacă dau genul în sus, puțin mai încet. Primul tip e încă ok. Never mind. Cât de încet o dai? A fost... Ok, măcar ne-a ratat, Cum? Cum? Dacă o să pierd și acum... O să pierd și acum, nu? Superman, am încredere în tine. Uite cum face mingea. Doar era ieit. Te rog, ratează-mă. O singură dată ratează-mă. Nu o să mă rateze. Ok. Prima lovitură și mi-a lovit cățelul. Deja urăsc asta. Și după cum puteți vedea, prima mea lovitură a fost foarte puternică, ok? Haide. Bum, iarăși. L-am lovit pentru prima oară pe tipul de pe jet ski, pe care scrie jet ski, efectiv din față. Și uite, o să dau exact la fel cum a fost înainte. Exact la fel și nu o să lovească. Îmi retrag cuvintele, dar sunt bucuros. Sunt bucuros. Mini bebe milionar. Chiar și dacă nu o să reușești, o să te ține minte. Vezi? Mult prea bun. Cum de încă mai ești în viață? Cred că asta ar trebui să iei legat. Ok. Cât timp mini bebe milionar e în viață, nu contează. Toți care doar un moment, cât timp doar se uite la noi și după aceea doar e cea genul, oh, nu, cred că am să cad în apă. Ok, mi-a luat de 3 ori până am reușit să-l fac. De 3 ori și nici măcar nu pot să-mi upgradez. Cum de ăsta e nivelul? Cum de ăsta nivelul următor? Adică celălalt pare mult mai greu decât ăsta, ok? Are un shuriken. Naruto după ce s-a terminat animeul. Be like. În ce a ajuns Naruto? E cel din spate. Ăsta e cel mai din spate. Și el are tot shurikenuri. Ok, vreau să nu mă pe Naruto și pe aceea pe tipul din față. Dude, adică să ne predăm acum. Aproape s-a lovit pe el. Mai da așa, că îmi place. Ok, și s-a dus și cu tipul ăsta. Ok, ăsta l-am făcut efectiv first try. S-au întors pirații. Ok, măcar pot să-mi upgradez barca. A evoluat, cățelul meu a evoluat. E acum un băiat adevărat. E ceva care Pinocchio ar fi putut doar să spere că ar fi devenit. Îl voi numi Pinocchio, Superman de pe Wish și mini bebe milionar.
Haha, nu ne poți lovi. Cum de pirații ăștia încă mai încearcă să ne acomoară? Nu e clar că ați pierdut. Deja măcar predați-vă. Nu, e de fapt Pinocchio 2.0, scuzați-mă. El chiar a devenit un băiat adevărat. El a lovit pe Superman, pe Super Bebe Milionar și pe Pinocchio 2.0. Cum îndrăznește? Oh. Cine-s tipii ăștia? Tribul Uga Chaka. Ok. Mi-a plăcut lovitura aia. Cred că am luat pe toți 3. Da, pe toți 3. Nu vreau să-mi lovească nici măcar o dată. Cum de-am ratat? Am dat exact la fel. Să nu lovească, nu? Explodează, cum este măcar corect. Haide. Oh my god. Și explodează și o să... Ok. Era aproape. Haide, te rog! Domnule rechin! Nu! Mi-a rămas doar unul. Liderul tribului Uga Chaka. Legenda spune că a reușit să-l doboare pe Pinocchio 2.0 și că a cucerit insule întregi și că a învățat cum să înoate. Superman oare va reuși să-i doboare tirania? Vedeți în episodul următor din Drama Comoarei. Dacă mă lovește, închid episodul. Ăsta a fost episodul de azi, ne vedem data viitoare, oricum e prea lung.